Vreau să fac un clip pentru toți antrenorii care sunt la copii și juniori, să înțeleagă că munca și meritul este și al lor, și al copiilor, și al părinților, pentru că aduc copiii la sport. Faptul că copiii vin la noi în program este pentru a se îmbunătăți, pentru a învăța lucruri noi, pentru a face ceea ce nu reușesc să facă la echipe, pentru a avea mai multe atingeri, pentru a avea mai multe dueluri, pentru a face mai multe lucruri, pentru că la echipe sunt foarte mulți copii și nu te poți focusa foarte mult. Nu sunteți în competiție cu mine, pentru că eu vreau să-i dezvolt și să-i ajut împreună cu voi să ajungă la un nivel mult mai bun. Faptul că vin la noi nu înseamnă că noi avem o echipă favorită la care ducem copii. Nu, noi suntem aici doar să antrenăm copiii, restul este decizia lor, a părinților, dacă vor să se ducă la academii. Am avut copii într-adevăr care au venit de la școli mici și au ajuns la o academie. Dar asta ar trebui să vă bucure, pentru că este și meritul vostru că i-ați antrenat și ar trebui să vă mândriți cu asta. Nu să fiți supărați că pleacă de la voi și nu vă mai hrăniți orgoliu de a câștiga anumite meciuri. Scopul comun ar trebui să fie dezvoltarea copilului, să-l ținem până la o vârstă și apoi, dacă nu putem să avem continuitate, să-l lăsăm să meargă la o academie mai mare sau la o echipă mult mai bună. Vă doresc multă baftă!